Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta o să ne jucăm tot Roblox și Brookhaven o să ne jucăm. Așa. Brookhaven aici. Și să vă zic ceva, deci casele premium pe Brookhaven sunt numai cele care au... What? Iar jafa asta. Să vedeți skin-ul, deci skin-ul meu este ca un demon. Imediat când se actualizeze totul. Uitați. Acesta e skin-ul meu. Scrieți-mi în comentarii dacă vă place. Și uitați, de exemplu, o să mergem la casa 16. Mamă, ăsta a venit cu... Habar n-am cu ce a venit. Îi furăm mașina. A încuiat-o. Ne băgăm... Așa. Și uitați, casele acestea cu steluță sunt premium, dar astea cu roșu, nu știu cum, dar vi le puteți face. Eu credeam că și astea cu roșu sunt premium. O să caut o casă. Uitați, guys, deci asta este cea mai faină casă, deci este cu albastru, noaptea n-aveți idee cum se vede. Îmi plac, mă, băiete, că-ți dau una. Să punem așa. Bă, dar pleacă! Așa, stați puțin să deschid garajul. Așa. Ne luăm mașina asta. Mie mașina asta îmi place. Și o iau și pe asta că este, dacă este casa cu albastru. De ce să nu avem și o mașină cu albastru? Așa. Închidem garajul. De fapt, intrăm pe... Sau? What? De ce sunăm la ușă? Că e casa noastră. Stați că vreau să o încui, că nu prea aș vrea să intre cineva în ea. Dacă mă întrebați, eu habar n-am unde este safe-ul. What? Avem PS sau ce e asta? Guys, avem PS 1000. Mergem la etaj. Aici ce avem? Nu prea știu nicio casă asta, am avut-o odată. Deci. Aici e baia, mamă, e destul de mare baia, guys, dacă stați să mă întrebați pe mine. Guys, ne spălăm și noi pe dinți. Că până la urmă, de ce nu? What? Gata. Hai că ne-am spălat dacă e. Guys, uitați aici safe-ul. De exemplu, eu acum mi-am furat banii. Deci, wow, aveți aici și un computer. Și din săgeți puteți schimba chestiile. Următoarea cameră aici este încă un dormitor. Și această casă o recomand la băieți, deoarece este cu albastru. Aici avem un pat etajat. Sleep. Acum, păi, v-am arătat tot aparent. Sau mai este un etaj? Nu v-am arătat tot. Casa. Doamne ferește să intre cineva la noi în casă.
Gata. Acum nu știu unde mergem, dar mergem. Oh, aoleu, guys, ai de cap. Ul meu. What? What? Guys, îmi explicați și mie ce s-a întâmplat aici. Stați, mă. Bă, cred că a intrat cineva la noi în casă. Deci nu mai contează. Scrieți în comentarii RIP mașină. Hai. What? Bă. Eu pot scoate din apă. Hai de aici. After school. E de ăla să adoptezi chestii. Ce putem adopta? Ziarul ăsta? Habar n-am. Stați. Ok. Stați puțin. Vreau o cafea. Bună ziua, am dat și mie o cafea. Mulțumesc. La revedere. Am băut și o cafea de dimineață. Ce dimineață, guys, că e seară. Doamne, s-am dus cu pluta. De unde am venit? Știu de unde. Am venit și parcare aici, wow. Ia uitați, guys. Asta e casa noastră. Mamă, guys. Ripa aia. Bă, nebunul, de ce a intrat în casa mea? Cât i bat? Un pușc, uitați, guys. Stați cu un pușc. Nu aici. Aici, nu aici. Unde era, mă, pușca? N-am nevoie de periuță de dinți. Aici e pușca, aici e pușca. Mâinile sus! Continuăm să ne băgăm mașina în gură. Băiete, să nu... De la ce face, guys, dar ăla dansează acolo noaptea. Să vedeți cum se vede noaptea înăuntru. What? Ce s-a întâmplat? Bă, guys, stați. Sunt confuz. What? Ce se întâmplă? What? Ce se întâmplă, guys? De unde sunt? Păi, ia asta ce e? Ui, cu geamuri. Și aici? Nu, ne putem face casa verde, guys, cum este? Cum ar fi casa asta verde? Nu! Vedeți patul ăsta de aici? Îl vedeți? Nu e bine. Nu e bine. Cineva e în casă la noi. Nu e nimic, guys. Avem pușcă. Oricine ai fi, predă-te. Aici, mă, nu, aici e garajul. Omule, cine a intrat? Bine, cred că a ieșit. Cred că era fata aia. Deci aici nu e nimeni. I-am peste în baie. Nu e nici în baie. Nu! Cred că mi-a furat cineva bani. Închide-mă așa. Eu. Să-l încarc la ora 1.
Ok. Mă duc la un club care va deschide la ora 2. Ce aici? Nimic. Da, aici. What? What, guys? Ia cu mica sa roșie. Dica fas. What? Guys, eu cred că așa o... Deci cred că așa o las. Guys, deci cu geamurile verzi și casa înăuntru roșie. Ce părere aveți? Și cu skin-ul meu. Mam. Nu știu unde este club. Nu știu unde este club. Nu! Mamă, guys. Că o pierdem avionul. N-avem treabă cu avionul. Avem lumină, bine. Eu trag acum. Nu e casa. Uitați aici. Haideți să ne schimbăm casa. What? Ce casă e asta, guys? Cu pod? Sau cu... ce? Of. Mamă, guys, ce mi-ar plăcea să fiu premium. Uitați, casa asta nu am făcut-o niciodată. O fac acum că n-am mai avut-o. What? Guys, cred că am mai avut-o. What? Dica fas? Dica fas? What? Mamă, ce? Bec de disco. Dintr-o oră un club. Ok, nu vreau la club. Nu bine, închidem casa. Aici n-avem... ba da, avem cale. I-am făcut un duș de o secundă. Ia aici ce. Mamă, setup de gaming. Gata, ne-am jucat Roblox Doors. Nu iar. Sper că nu la noi e. What? Nu s-a dus fiind banca. Haideți, mă, faceți-mi. What? Băi, am mai etaj sonerie. Așa. Băi, dar mai am etaj. Dar e mică casa asta. Nu pot să zic altceva. What? Pe aici mergem. Ia uitați, guys, am butonul de la... M-am butonul de la YouTube. Stâmbing caban. What, bă, cineva a murit. Da, cineva ban. Așa. Și garajul? N-am vrut să merg aici. Și guys, garajul unde-i? Oare ăsta?
Aici este. Stați, guys, că vreau să punem frumos. Așa. Odată la 10 minute reale vă puteți schimba casa. What? Ce s-a întâmplat? Asta, de exemplu, dacă sunt în casă, o să mă dea afară, cafea o bem mâine dimineață, nu mai azi. E de exemplu. Na, stăm aici. Wow, ne dă aici. Ia avem vreo căsuță. Hai că poate mai facem ceva la avatar. Stați. Să luăm așa. Glumea, mă las mare. Nu aici. Guys, îmi pare foarte rău pentru că m-a sunat un prieten. Păi, guys, cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și la revedere. Pa, pa!